Sunt Olteanu Cosmin, sunt președintele Asociației Veniu Pagan Do. În același timp sunt și membru fondator al acestei organizații. Calea mea spirituală este cea reprezentată de chemetism. Această cale presupune de fapt credința în zeii Egiptului antic. Vreau să știu dacă mai veniți, că vă sunt legat de evenimentul de Samhain cu nunta și vreau să știu dacă mai veniți la eveniment, dacă confirmați participarea. Viața mea și descoperirea mea spirituală a început în 2000, atunci când, prin moartea părinților mei, am ajuns la un centru de plasament. De acolo am fost dus la o familie care m-a îngrijit până la 12 ani. Această familie a trebuit să mă îngrijească până la 12 ani, deoarece într-o noapte de toamnă, prima vineri, din prima săptămână de septembrie, se anunța de fapt și plecarea mea. Era o vineri ploioasă, o vineri tomnatică și cumva totul părea să meargă prost. Fiind educat în zona catolică și crescut așa, am avut credință în Dumnezeul creștin, fapt pentru care în momentele respective credeam că doar religia și această divinitate m-ar putea ajuta să ies dintr-o situație de tipul ăsta. Din păcate, după 3 ore de rugăciune, după ore în care am plâns și suspinat cumva în fața unei icoane, am reușit să aflu că rugăciunile mele au fost în zadar. Am fost transferat după cei 12 ani de zile la o altă familie de plasament, familie care desigur aparținea tot acestui mediu catolic în care am fost crescut, însă credințele ei erau mult mai fanatice, mult mai exprimate. Credințele mele se organizează și în general se învârt în jurul naturii și aspectelor ce o înconjoară. Fapt pentru care în păduricea din spatele casei mi-am alcătuit așa un cerc de pietre și îmi practicam aceste meditații zilnice acolo. Într-o zi, maica mea a dat peste acest cerc de pietre și, știindu-mi religia și nefiind de acord cu aceasta, s-a supărat și a început să vină în casă și să spună ce am făcut acolo, că îi aduc demonii la ea în casă și că îi ponegresc sfințenia casei. Și a luat o cruce din perete, crucea care o primise la cununia ei, și a început să mă lovească cu ea. Din păcate, cum să zic eu, eram plin de vânătăi și fiecare porțiune a corpului mă durea. Toate religiile păgâne se bazează pe un calendar solar, astfel încât în preajma echinocțiilor și a solstițiilor avem diverse sărbători care comemorează diverse evenimente din viața agricolă, totodată. Samhainul este una dintre ele care este în imediata perioadă ce ne paște. Această sărbătoare ține foarte, foarte mult celebrează practic prima recoltă, intrarea soarelui într-un fel de decadă, venirea iernii și totodată apropierea noastră față de spirite, față de zeii noștri, prin subțirea vălului dintre lumi. Pentru mine personal, Samhainul, dincolo de aceste semnificații religioase, reprezintă și o comuniune pe care o am cu mama mea, care a trecut în neființă. Totodată, la acest Samhain, vom oficia prima nuntă păgână din România. 2 suflete au ales să se unească în fața zeilor și a spiritelor naturii. Numele meu este Silvia Ștefănescu, am 22 de ani și sunt studentă. Aparțin cultului odinist. Totul a început de când eram mai mică. Am început să am niște vise recurente, care prima dată nu aveau legătură cu odinismul, ci aveau legătură cu chemetismul. A început ca o amintire a unei vieți anterioare, în care aveam impresia că am murit și mă transpuneam prin cele 12 porți, lucru exemplificat în Cartea Morților de la Egipteni. Cu timpul mi-am dat seama că, cu toate că sunt atrasă de latura asta a chemetismului, am simțit nevoia să mă apropii mai mult de odinism, pentru că simțeam că I relate to it more.
Prietenii mei sunt oameni care mă susțin și care știu actualmente de faptul că practic odinismul. La început nu mă deschideam la toată lumea, aveam o inhibiție legată de chestia asta și nu voiam ca toată lumea să știe din prima, însă cu timpul am început să accept chestia asta ca fiind o parte din mine și când cunosc persoane noi le zic de la bun început la ce să se aștepte, ca să știu atunci dacă sunt persoanele potrivite să fie în viața mea sau nu. Părinții mei au fost semi-receptivi la afinitatea asta a mea de a aparține cultelor păgâne. Pe mama, sincer, nu prea a interesat-o, nu pentru că nu-i păsa de mine, ci pur și simplu mama a considerat că eu pot să fac ce vreau. Tatăl meu, la început, a comentat, el a zis că sunt satanistă. Am încercat să explic că nu sunt satanistă, dar nu prea, adică el crede că tot ce nu e Dumnezeu e partea cealaltă. Când în când a mai comentat, când a văzut craniul meu, toate cristalele mele, mi-a zis că e puțin ciudat, dar a trecut peste, adică cumva a învățat să trăiască cu chestia asta și nici unul, nici altul nu reprezintă o problemă pentru mine acum. Și inițierea mea în odinism s-a întâmplat tot de un Samhain, acum aproximativ 2 ani, și a fost făcută de prietena mea cea mai bună, care era mult mai avansată în practică decât mine. Iar eu de Samhain am ales să o portretizez pe zeița Hel, care este regina Helheimului. Am avut o afinitate pentru ea, deoarece mi se pare că face parte dintr-o zonă mai sumbră, iar pe mine dintotdeauna m-au atras lucrurile astea mai dark. Pentru a construi imaginea acesteia, nu am vrut să mă inspir din legende și nici după imagini standard, ci am vrut să fie ceva bazat pe ceea ce simt eu, așa cum o văd eu pe ea, așa cum o simt, să o și interpretez. Voi folosi oglinda pentru a încerca să iau contact cu zeița Hel. Sper din suflet să meargă totul bine, să reușesc să fac chestia asta, deoarece este un ritual mult mai... M-am gândit să fac un ritual mult mai intens față de ce am făcut în anii trecuți. Mă numesc Elisabeta. Lucrez în sistemul sanitar în reabilitarea medicală. Am ales să nu mă expun în cadrul profesional în materie de practici ezoterice și ideologie efectivă, pentru că găsesc cadrul meu colegial ca fiind cinic, privind cinic ceea ce practic eu și, în genere, tot ceea ce nu intră în normalitatea autohtonă este privit într-o manieră foarte discriminativă, astfel că cel mai probabil, dacă ar fi să îmi exprim opiniile personale, ideologiile colegii mei, probabil că ulterior ar apărea modificări în comportamentul lor față de mine, față de maniera în care lucrez și probabil că s-ar vorbi. S-ar vorbi și în afara prezenței mele. Acum, în materie de simbolistică și accesorii, eu port anumite simboluri. Am fost întrebată ce reprezintă una și alta, am încercat să fiu evazivă vis-a-vis de acest subiect. Totuși nu vreau să renunț complet la ele. Mă reprezintă, îmi sunt dragi toate acestea. Și aș vrea să nu devin complet o altă persoană față de cea care sunt, doar să păstrez în intimitate partea efectivă de practică. Dar ceea ce ține de esteticile mele, de, în fine, personalitatea mea, cred că merit ca persoană, ca ființă să mă protejez. Ceea ce necesită eu este să am lângă mine un grup cu care pot să deschid subiectul, să-l dezvolt, să dezbatem aceste idei pe care, în fine, noi toți, indiferent de ideologie, poate avem doleanțe a vorbi despre poate spiritele pe care le percepem, pe care vrem să le simțim aproape, poate alte experiențe ne-ar interesa să le auzim de la unii și la alții și când avem un grup la îndemână, întotdeauna lucrurile rezonează altfel. În momentul în care ai un grup al tău cu care să practici, să aderi la ceva practică efectivă,
chiar și o simplă meditație. În momentul acela te simți mult mai împlinit ca individ și nu te simți singur efectiv în natura ta. Fiindcă pentru noi, acești practicanți de culte variate, singurătatea absolută se resimte la un moment dat. Numele meu este Eric. Nu sunt un membru practicant al vreunui cult anume, însă în trecut am fost atras mai mult de păgânismul germanic, nordic. Cu Elisabeta m-am cunoscut în urmă cu mai mulți ani și am început să lucrăm împreună pe baza unor principii eclectice similare. Totuși, o ajut pe Elisabeta în practicile sale ritualice, în cadrul mai multor sărbători. În timpul pe care Gabriel și Clara l-au petrecut împreună, au construit fundația solidă pentru o relație de-a lungul vieții. După o mare atenție, au decis să se lege între ei pentru tot restul vieții, atâta timp cât iubirea va fi între ei. Spirite de foc, cerem ca zeii și zeițele noastre să le dea pasiunea unuia pentru celălalt și pentru viața însăși, ca să rămână mereu puternice și vitale, întărind în fiecare zi cu o vitalitate înrădăcinată în îndrăzneală și curaj. Spiritele pământului, vă cerem să le dați celor pe care îi vedeți în picioare, în fața voastră, astăzi, stânca ca un loc solid în care să stea și să-și împlinească destinul. Zei, zeițe, duhurile divine, a căror prezență este simțită în toate lucrurile, vă cerem în orice moment binecuvântări continue asupra acestui cuplu, asupra unirii lor. În tradiția strămoșilor noștri, vă rugăm să vă luați mâinile împreună, împletindu-le. Cu asta te-am legat. Eu, Gabriel, îți ofer ție, Clara, acest simbol al iubirii și al angajamentului meu. Eu, Clara, îți ofer ție, Gabriel, acest simbol al iubirii și al angajamentului meu. Cu asta te-am legat.